Astăzi doresc să vă prezint o idee revoluționară care a marcat profund domeniul managementului riscului financiar, metoda de asigurare a portofoliului împotriva riscului de piață. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că voi arăta care este scopul hedgingului și cum poate ajuta portofoliul. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Metoda de asigurare a portofoliului împotriva riscului de piață a fost introdusă în 1976 de Mark Edward Rubinstein și Hein Leland. Această metodă utilizează hedging-ul acțiunilor prin vânzarea short a contractelor futures pe indicii bursieri. În anii 70, piețele financiare erau caracterizate de o volatilitate semnificativă, influențată de evenimentele economice și politice majore. Investitorii se confruntau cu dificultatea de a proteja valoarea portofoliilor lor împotriva fluctuațiilor imprevizibile ale pieței, cam ca acum. Instrumentele de gestionare a riscului erau limitate, iar nevoia unei abordări mai sofisticate devenise evidentă. Rubinstein și Leland au propus o strategie inovatoare pentru a izola un portofoliu de acțiuni de riscul sistematic sau de piață. Riscul sistematic este acea porțiune a riscului total al unui activ care nu poate fi diversificată, deoarece afectează toate activele într-o anumită măsură. Exemple includ schimbările în ratele dobânzii, inflația sau evenimentele geopolitice majore. Ideea lor centrală constă în utilizarea contractelor futures pe indicii bursieri pentru a crea o poziție de hedging. Hedging-ul este o strategie de management al riscului financiar utilizată pentru a compensa potențialele pierderi ale unei investiții prin efectuarea unei investiții opuse sau corelate negativ. Este ca o formă de asigurare pentru portofoliul tău de investiții. Scopul principal al hedging-ului nu este de a obține profituri suplimentare, ci de a reduce volatilitatea și de a proteja valoarea activelor existente împotriva mișcărilor adverse ale pieței. Termenul hedge provine din limba engleză veche și inițial se referea la un guard view, o barieră. În context financiar, ideea este similară, crearea unei bariere pentru a proteja împotriva pierderilor. Haideți să vedem care este mecanismul hedging-ului cu contracte futures pe indicii bursieri. Să analizăm pas cu pas cum funcționează această metodă. Un investitor care deține un portofoliu diversificat de acțiuni este expus riscului de piață. Dacă piața în general scade, valoarea portofoliului său va scădea probabil. Un contract futures pe un indice bursier, cum ar fi S&P 500, Dow Jones sau alții, este un acord standardizat de a cumpăra sau vinde valoarea acelui indice la o dată viitoare specificată la un preț stabilit astăzi. Pentru a se proteja împotriva unei scăderi a pieței, investitorul vinde short contracte futures pe indicele bursier care reflectă cel mai bine compoziția portofoliului său de acțiuni. Vânzarea short înseamnă practic împrumutarea contractului și vânzarea lui pe piață cu intenția de a-l răscumpăra la un preț mai mic în viitor și de a-l returna creditorului obținând astfel un profit din diferență. Dacă piața bursieră scade, valoarea portofoliului de acțiuni al investitorului va scădea, însă prețul contractelor futures pe indici va scădea și el. Prin vânzarea short inițială, investitorul va putea răscumpăra contractele futures la un preț mai mic decât cel la care le-a vândut, realizând astfel un profit. Acest profit din poziția short pe futures va compensa parțial sau total pierderea din portofoliul de acțiuni. Dacă piața bursieră crește, valoarea portofoliului de acțiuni al investitorului va crește, însă prețul contractelor futures pe indici va crește și el. Investitorul va trebui să răscumpere contractele futures la un preț mai mare decât cel la care le-a vândut, generând o pierdere pe poziția short. Această pierdere va fi compensată de câștigul din portofoliul de acțiuni.
Scopul principal al acestei strategii nu este maximizarea profitului, ci reducerea volatilității și protejarea valorii portofoliului împotriva mișcărilor adverse ale pieței. Prin implementarea cu succes a hedging-ului, investitorul poate asigura o anumită valoare a portofoliului său, limitând pierderile potențiale în perioadele de declin ale pieței. Eficiența hedging-ului depinde de gradul de corelație dintre performanța portofoliului de acțiuni și performanța indicului bursier utilizat. O corelație ridicată asigură o compensare mai precisă a pierderilor și câștigurilor. Determinarea numărului optim de contracte futures care trebuie vândute short pentru a acoperi riscul portofoliului este crucială. Acest raport depinde de beta-ul portofoliului, care este o măsură a sensibilității portofoliului la mișcările pieței, și de valoarea contractelor futures. Implementarea strategiei de hedging implică costuri de tranzacționare, adică comisioane de brokeraj, care trebuie luate în considerare. Pozițiile short pe futures necesită depunerea unei marje și pot fi supuse apelurilor în marjă dacă prețul activului suport crește semnificativ. Metoda introdusă de Rubinstein și Leland a reprezentat un pas semnificativ în dezvoltarea tehnicilor de gestionare a riscului financiar. Metoda introdusă de Rubinstein și Leland a reprezentat un pas semnificativ în dezvoltarea tehnicilor de gestionare a riscului financiar. Ideile lor au pus bazele pentru utilizarea pe scară largă a instrumentelor derivate, cum ar fi contractele futures și opțiunile, în scopul de hedging și speculație. Această metodă a influențat profund modul în care investitorii instituționali și individuali abordează gestionarea riscului de piață, oferind o modalitate mai sofisticată și eficientă de a proteja capitalul. Conceptul de hedging cu instrumente derivate este astăzi o practică fundamentală în finanțele moderne. În concluzie, contribuția lui Mark Edward Rubinstein și Hein Leland în 1976 a fost esențială pentru evoluția managementului riscului. Metoda lor de asigurare a portofoliului prin vânzarea short a contractelor futures pe indicii bursiere a oferit o soluție inovatoare pentru protejarea investițiilor împotriva volatilității pieței, deschizând calea pentru dezvoltarea ulterioară a instrumentelor și a strategiilor de hedging complexe. Azi există diverse instrumente și strategii disponibile pentru a realiza hedging-ul, iar alegerea depinde de tipul de activ protejat, nivelul de risc dorit și costurile implicate. Iată câteva metode comune. Hedging prin instrumente derivate de tip opțiuni. Cumpărarea de opțiuni put oferă dreptul, dar nu și obligația de a vinde un activ la un preț specificat, numit prețul de exercitare, până la o anumită dată. Dacă prețul activului scade sub prețul de exercitare, opțiunea devine valoroasă, compensând parțial pierderea din activul deținut. O altă variantă de hedging este prin vânzarea de opțiuni call, covered call. Implică vânzarea de opțiuni call pe un activ pe care îl deții deja. Aceasta generează un venit, prima opțiunii, dar limitează profitul potențial dacă prețul activului crește semnificativ. Hedging-ul se poate face și prin contracte futures. Acestea sunt acorduri standardizate de a cumpăra sau vinde un activ la un preț specificat la o dată viitoare. Dacă deții un activ și te aștepți ca prețul său să scadă, poți vinde short un contract futures pe acel activ sau pe un activ corelat. Dacă prețul scade, profitul din poziția short pe futures compensează pierderea din activul deținut. Aceasta este metoda introdusă de Rubinstein și Leland pentru indicii bursieri. Contractele forward sunt similare cu contractele futures, dar sunt acorduri private nestandardizate între două părți. Sunt adesea utilizate pentru hedging-ul valutar sau al ratelor dobânzii. Swap-urile sunt acorduri între două părți de a schimba fluxuri de numerar viitoare bazate pe un activ suport, de exemplu swap-uri valutare sau swap-uri de rate ale dobânzii. Hedging-ul se poate realiza și prin alte strategii. Deși nu este o formă pură de hedging, diversificarea investițiilor în diferite clase de active, acțiuni, obligațiuni imobiliare, mărfuri, cu corelații scăzute poate reduce riscul general al portofoliului. Dacă o clasă de active performează slab, altele ar putea performa bine, compensând parțial pierderile. Altă modalitate de hedging ar fi vânzarea short a acțiunilor.
Dacă deții acțiuni și te aștepți ca piața sau un anumit sector să scadă, poți vinde short acțiuni ale altor companii din același sector sau un indice bursier. Se mai poate face hedging prin utilizarea fondurilor inverse, numite inverse ETFs. Aceste fonduri sunt concepute pentru a crește în valoare atunci când indicele sau sectorul pe care îl urmăresc scade. Pot fi utilizate pentru a compensa pierderile din deținerile existente. Dau acum câteva exemple simple de hedging. Un fermier care se așteaptă la o recoltă de grâu în viitor poate vinde un contract futures pe grâu pentru a bloca un preț de vânzare, protejându-se astfel împotriva unei potențiale scăderi a prețului până la momentul recoltării. O companie americană care importă bunuri din Europa și trebuie să plătească în euro peste 3 luni, poate să cumpere un contract forward pe euro pentru a bloca rata de schimb, protejându-se astfel împotriva unei aprecieri a euro față de dolar. Un investitor care deține acțiuni ale unei companii tehnologice și este îngrijorat de o potențială scădere a prețului, poate cumpăra o opțiune put pe acea acțiune pentru a-și limita pierderile potențiale. Strategiile de hedging implică adesea costuri, prime pentru opțiuni și comisioane pentru tranzacții. Aceste costuri trebuie luate în considerare în evaluarea eficienței hedgingului. Unele strategii de hedging pot fi complexe și necesită o înțelegere aprofundată a instrumentelor financiare utilizate. Hedgingul reduce riscul, dar adesea limitează și potențialul de profit. Dacă piața evoluează favorabil investiției inițiale, câștigurile pot fi mai mici decât dacă nu s-ar fi aplicat nicio strategie de hedging. Eficiența hedgingului depinde de gradul de corelație dintre activul protejat și instrumentul de hedging utilizat. O corelație imperfectă poate duce la un hedging ineficient sau chiar la pierderi suplimentare. În concluzie, hedgingul este o tehnică esențială pentru gestionarea riscului financiar. Prin utilizarea diferitelor instrumente și strategii, investitorii și companiile pot reduce expunerea la mișcările adverse ale pieței și pot proteja valoarea activelor lor. Dar este important să înțelegem costurile, complexitatea și limitările fiecarei metode înainte de a o implementa. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre R pătrat care ne ajută la evaluarea riscului ETF-urilor.